Ăsta da, ăsta dragilor, ăsta e ce trebuie. Sunt în solar la mine, la soția mea, că eu m-am ocupat, eu mai mult cu, v-am zis. Dragii mei, azi am primit liber la defrișat. Suntem în solar, nu mai ține vremea cu noi, deși, atunci, așa la mare, să văd floricele, da? Aveau fruct. Ăsta făcea fruct, te spun. Uite ce ardelos frumos. Făcea fructe, dar nu se mai poate. Nu mai cum, că vremea nu ne mai permite. Dragii mei, am venit astăzi în solar să iau crem de la crem. Ce mai frumos și mai frumos. Doamne, cum arată. Numai produse 1 și 1. Să vă spun despre ce este vorba. Dar înainte să vă spun despre ce este vorba, de ce am intrat așa ca disperat în solar aici acum, cu mănușel, se vede, da? Ca domnișoară, așa. Așa. Și am zis eu ce vreau să fac. Până una alta, urmăriți, vă rog, un film ca să vedeți de ce sunt eu în seara asta în solar și câtă treabă avem noi mâine dimineață. Urmăriți un pic filmuleț. De aici a început totul, ca să înțelegeți, dragilor. Sunt la Fălticeni acum și am venit la părintele Alexandru Lungu dintr-un singur motiv. Un singur motiv. Ăsta e motivul. Uitați-l aici. Vedeți? El e motivul. Ea e motivul, de fapt. L-am rugat pe părintele Alexandru Lungu să vorbească cu familia, pentru că așa se cade, să nu existe niciun fel de suspiciune. Credeți-mă, eu sătul mâncător de... Mai mănânc și eu. Iertați-mă că ăsta sunt, na, altul mama nu mai face. Sper, cu toate că am avut și aici surpriză, că după 18 ani am mai făcut unul, după ce m-a avut pe mine. Dar, așa e vorba, altul mama nu mai face. Cutia aceasta este a familiei. Iar cheița de aici, o vedeți, e... Hai, așa că mai greu cu mână. O, doamna Daniela, unde e? Da? O vedeți, da? E închisă? Să și vede. E închisă și are deja, părintele a primit în această dimineață 100 de lei. În momentul în care filmez eu materialul, e miercuri, se vede? Nu o să vede așa. Miercuri 18 octombrie. Miercuri 18 octombrie, ora 2:26. Am luat această cutiuță, vreau să o umplu. Nu e mare. O mânuță de bani înseamnă o viață de om. Asta vreau să umplu sâmbătă în Piața Volant. Vă rog să fiți alături de mine. Atât vă rog și nimic mai mult. Și, părintele, suta este acolo, încă 100 din partea unei familii. Sâmbătă vreau să văd dacă putem să-i cumpărăm acestei fete din Fălticeni, acestui suflet, zile. Andreea. Ajutați-o pe Andreea să se vindece de cancer. Ne vedem sâmbătă în Piața Volantă, da? O avem discuții. Gata! Am rezolvat-o, dragilor. Asta e... Ia uitați. Asta e recolta. Se vede? Aici gogoșar numai 1 și 1. Aici ardei, băi, mi-a dat pe jos, Doamne, dacă află că le-am dat pe jos, nu mai cumpăr clienți. Înainte să terminăm de plantat, ce avem aici de plantat, în saci, vreau să vă spun un lucru. Am certificat de producător. Asta ca să nu mai existe discuții. Ăsta e solarul, ce vedeți, atât am putut o culege la ora asta de crem de la crem, cum se spune. Avem astea, uite ce putem, 2, 4, 5 vinete, ăștia... Gogoșare și ardei, nu știu cum se cheamă ăștia? Cum se cheamă ardei ăștia, maleacu? Parcă tu știai. Nu știu cum se cheamă. Nu știu, soția mea știe mai bine cum se cheamă. Ăsta-l punem, ăsta nu-l punem că ăsta e atins. Numai 1 și 1, dragilor. Ăștia vreau mâine să-i vindem ca să cumpărăm zile pentru Andreea. Ce se va întâmpla la Piața Volant? Va fi în felul următor. De la ora 8 dimineață sunt acolo. La 8 fără 5. Frumos, am vorbit cu doamna Gogu, îi mulțumesc, doamna Gogu fiind managerul direcției agricole, între OMV și Metro e direcția agricolă, acolo e Piața Volantă, acolo mă găsiți. Mâine dimineața am vorbit cu doamna Gogu, o să avem o măsuță acolo, punem și noi marfa la pe tarabă, dar va fi un pic diferit. O să avem cutia pe care ați văzut-o, va fi alături, cine vrea și îi rămâne un bănuț după cumpărături și vrea să-i doneze pentru Andreea, e binevenit să o fac. Noi vom începe transmisia pe TikTok dimineața la prima oră, la ora 8. Am să stau până la ora 10. Fiecare produs de genul ăsta va fi între... Plecăm.
ca așa, va fi un fel de cumpăr zile pentru Andreea. 10 lei. Care e mai frumos, am să-l pun la 20 de lei acolo. Fiecare care va vrea să facă o donație și va putea să facă o donație, e binevenit să o facă. Orice bănuț adună, primește un ardel de la mine. E bun, e sănătos, e cum trebuie. E cum trebuie. Dacă vreți să-l cumpărați cu mai mare preț, cu atât mai bine. Cum am terminat, cum strâng tot, mă urc în mașină și mă duc la părintele Alexandru Lungu, pentru că fata ne așteaptă. Pentru cei care nu reușiți să ajungeți în Piața Volantă, știu că sunteți mulți care ați donat până acum, vă mulțumesc din suflet, sunteți oameni extraordinari, la final vom face toată analiza fenomenului și o să vedem ce și cum. Cei care nu pot și sunt la depărtare, vă rog să o faceți la conturile pe care o să le vedeți în primul comentariu, o să fie acolo conturile, n-aveți cum să ratați. Deocamdată vă mulțumesc și vreau să mă lăsați, eu trebuie să mă, așa acum, pentru că mă pregătesc pentru mâine dimineață. Mâine dimineață avem treabă multă. De la 8 ne vedem în Piața Volantă. Andreea, fii atent aici, ce mai bun și mai bun pentru tine. Sper să avem succes. Și bineînțeles, avem certificate producători. De aici e marfa, de aici e via, de aici vine viața, o să râdem așa, da? De aici vine viața. Și câteodată acolo și ajungem la final. Dar deocamdată avem nevoie de viață. Ne vedem în Piața Volantă. Sus inimile!